Atunci când vrei să altoiești un pom, trebuie să faci asta cu pasiune. Să lași acolo o parte din energia ta, astfel încât pomul respectiv să se prindă și creația ta să se hrănească cu această energie până când el va ajunge la maturitate. Iar pentru a face asta, în videoclipul de azi vreau să împărtășesc cu tine niște secrete prin care poți să reușești ca pomul respectiv să se prindă și tu să creezi ceva. Pentru că, de fapt și de drept, toți în felul nostru suntem creatori. Absolut orice ne înconjoară, cândva a fost un gând. Iar dacă noi nu am crezut și nu am încercat să facem acest lucru, n-am putut să creăm absolut nimic. Uitați exemplu banal, din spatele meu. Coteața aceasta unde îmi țin câinii. La început, această coteață a fost un gând al meu, în care am crezut și pe care l-am materializat, l-am creat. De fapt și de drept, tot ceea ce ne înconjoară este o creație. Noi suntem creatori și așa putem să creăm și organisme vii față de această coteață care este un lucru mort. Pomul este un organism viu, iar tu trebuie să știi exact cum să faci acest lucru. Pentru că dacă îți dai silința și încerci să faci, iar el nu se va prinde, automat îți va produce un sentiment de ușoară ură asupra lui, iar tu nu vei mai încerca data viitoare să faci acest lucru, fiind dezamăgit de primul rezultat. Și astfel, din cauza acestui sentiment, poate pomul care lua naștere din mâinile tale putea hrăni cândva o pasăre flămândă sau un copil, sau mai bine spus, poate ținea chiar ție de umbră zilele acelea toride, soarele arzător, atunci când îmbătrâneai. Ei bine, trebuie să-ți împărtășesc cu tine un secret. Astăzi te voi ajuta să știi cum să altoiești și îți voi împărtăși toate secretele și de aceea am ales aceste două ramuri pentru a începe cu cel mai important lucru pe care trebuie să știi atunci când vrei să creezi un pom. Un pom nou care să fructifice și să te umple de energie, să-ți bucure sufletul. Așa că, haide să vedem despre ce este vorba. Și primul lucru, cel mai important pe care trebuie să-l cunoști atunci când vrei să altoiești un pom, este să știi cum poți să transformi un țesut mort, ca acesta de aici, într-unul viu. Adică trebuie să știi cum se hrănește această ramură. Iar dacă facem o secțiune simplă, cât de mică, putem observa următorul aspect. Că undeva, în această zonă, avem niște straturi de culori diferite. Unul maro, superficial, unul verde și unul alb. Trebuie să știți că partea aceea maro și cu partea verde este exact zona prin care circulă seva și se hrănește pom. Iar dumneavoastră atunci când altoiți, trebuie să potriviți perfect această parte verde a ramurii numite altoi cu cea a portaltoiului, a pomului pe care altoiți. Astfel, dacă voi reușiți pe cât posibil să lipiți partea aceasta verde a altoiului cu partea verde a portaltoiului, atunci prinderea va fi una perfectă. Iar aceste potriviri trebuie să fie cât mai corect posibil, cât mai aproape și mai tasate una pe alta, exact cum se vede în această imagine. Cea mai simplă tehnică, atunci când ramurile sunt apropiate de grosime, este să faceți prima dată o secțiune de acest fel al toiului și o secțiune identică la portaltoi, după care să veniți la jumătatea distanței și să o crestați ușor, exact cum fac eu aici, și pe cea al toiului și pe cea a portaltoiului. După care să încercați o îmbinare a acestora în acest fel. Astfel, partea verde a altoiului va fi fixată pe partea verde a portaltoiului și aici se va face prinderea acestora. Le puteți lăsa așa cum sunt, urmând să bandajăm ori cu bandă izolatoare, ori dacă nu cu folie alimentară foarte strâns, după cum veți vedea, dar mai puteți totodată să veniți și să secționați marginile acestea de aici, din această zonă, pentru a putea face o prindere mult mai bună. Dacă v-ați asigurat că cele două părți verzi ale ramurilor, ale portaltoiului și altoiului s-au fixat foarte bine, singurul lucru care vă mai rămâne de făcut este să luați o bandă pentru altoid, o bandă izolatoare sau o folie și să înfoliați foarte bine zona
altoiului, astfel încât dumneavoastră să sigilați zona aceasta în care ați produs rana respectivă. Și cam acesta este tot procesul de altoire, iar această tehnică se numește copulație perfecționată, urmând ca în capul care rămâne descoperit al altoiului să veniți și să sigilați și aici cu bandă sau cu folie. Nu mai este nevoie să dați cu mastic de altoit sau cu nimic, altă substanță în zona respectivă. Așa am procedat și eu cu acest pom de aici și vedeți zona de altoire, partea aceea îngroșată și uitați cât de frumos este pomul, cât de bine a crescut și așa cum ați văzut în alte videoclipuri probabil cât de bine rodește. Și la fel am procedat cu toți pomii din grădina mea și mulți alții din alte zone. Este greu? Deloc. Atât timp cât ținem cont ca la port altoi și la altoi, partea aceea verde imediat de sub coajă să fie îmbinate și cât mai bine strâns, totul va fi minunat și pomul dumneavoastră se va prinde. Ar mai fi câteva aspecte pe care trebuie să le cunoaștem, cum ar fi perioada de altoire. Cel mai bine și pentru un om care n-a mai făcut asta până acum și nu are experiență, este să altoiți primăvara. Între 15 martie și 15 aprilie este cea mai bună perioadă, plus, minus câteva zile. Cel mai bine este să vă uitați în jurul dumneavoastră și să vedeți zarzărul sau corcodușul. Când acesta a început să umfle, adică bobocii, mugurii de floare aceștia au început să se umfle și să se vadă albul acela, atunci înseamnă că este bine și puteți altoi. Într-o zonă geografică mai devreme, într-una mai târziu. De aceea trebuie să urmărim semnele naturii și să știm când să facem asta. Ca tehnică de altoire, cea mai simplă este aceasta pe care v-am prezentat eu în copulație perfecționată sau tehnica în despicătură. Și o să vă las la finalul acestui material un videoclip în care vă prezint detaliat ce înseamnă tehnica de altoire în despicătură. Iar nu în ultimul rând mai trebuie să mai cunoaștem corespondenții pomilor, adică în măr altoim doar măr. În păr putem altoi păr și gutui. În gutui putem altoi păr sau gutui. În corcoduș sau în zarzăr putem altoi piersic, cais sau prun. Iar în gutui sau în păr mai putem altoi moșmondru. În cireș putem altoi doar cireș și vișin. În schimb în vișin nu este are corespondent cireșul și vișinul, dar nu este indicat să altoim. Și cam aceștia sunt corespondenții. Iar dacă te mai interesează ceva, lasă-mi, te rog, în comentarii întrebările tale, iar eu îți voi răspunde cu cea mai mare promptitudine și cu cea mai mare plăcere. Și vei vedea că în timp, după ce începi să creezi, vei simți o energie extraordinară. Și cine știe, poate la bătrânețe, eu de sub pomii mei și tu care vei altoi de sub pomii tăi, vom mai face un videoclip și ne vom aminti cu plăcere de această perioadă în care am discutat prima dată. Iar până atunci, eu îți doresc toate cele bune. Să ai o zi cât mai plăcută.